Salutare tuturor! Trebuie să vă mărturisesc ceva. Nu fac parte din nicio sectă, nu-mi place să fiu sectant, de fapt nu fac parte din nicio biserică, nu sunt ateu, sunt agnostic, cred în Dumnezeu, dar consider că poate fiecare religie are ceva bun, dincolo de faptul că în fiecare religie există ceva rău. Așa că și cu Nicușor, multă lume văd că mă critică, că nu sunt un sectant al lui Nicușor. De ce îl critic eu pe Nicușor când Nicușor îi pămpălau? Păi l-am votat, l-am susținut și nefăcând parte din secta lui Nicușor, așa cum nu sunt de acord cu oamenii care fac parte din secta lui Georgescu, lui Călinge, așa nici nu sunt nici din secta lui Nicușor, chiar dacă l-aș vota și susține împotriva unora ca Georgescu sau Simion, pentru că nu e așa, mai bine un pămpălău decât un om care să facă rău acestei țări. Acum că lucrurile astea au fost zise, subiectele principale ale analizei noastre de astăzi, pentru că avem foarte multe subiecte foarte interesante, având în vedere că ucrainenii au avut o premieră de succes. Pentru prima oară au lovit cu rachetele Flamingo la 1300 și chiar 1700 de kilometri în adâncimea Rusiei, lovind niște fabrici de rachete, fabrici care produc rachetele de tip Oreșnic sau cele Iskander, cât și combustibil pentru aceste rachete. Da, v-am prezentat pe scurt un material ieri, nu o să revin asupra acestui subiect, o să spun doar că în acest moment este o nouă etapă a războiului în care ucrainenii pot viza de la distanță, fără ajutorul occidentalilor, fără ajutorul americanilor, care n-au mai dat rachetele Tomahawk, pot viza obiective rusești, fabricile de armament și, bineînțeles, pot lovi chiar și Kremlinul, pentru că au tehnologia necesară. Mai departe, am văzut imagini cu atacurile cu drone FP2 cu rază lungă de acțiune asupra unui depozit de petrol din Lugansk, în zona ocupată de către ruși. Rusia a lansat de asemenea, ca represalii, un atac masiv cu rachete și drone asupra Ucrainei în această noapte. Vești bune, forțele ucrainene au eliberat Ternove pe axa Huliaipole și se îndreaptă mai spre sud, spre Zaporojie. Zelenski spune că forțele ucrainene au eliberat 300 de kilometri pătrați în urma contraatacurilor din regiunea Zaporojie. 300 de kilometri pătrați înseamnă chiar o contraofensivă. Primul centru de ajutor al forțelor de acțiune ale SUA a vânat arme rusești în timpul bombardamentului asupra orașului Zaporojie. Foarte, foarte interesant acest material, iar la final vă prezint, așa cum o fac de obicei, hărțile Deep State și ale Institutului pentru Studiul Războiului. Iată minunea dumnezească, imagini cu atacurile acestor drone cu rază lungă de acțiune ale ucrainenilor asupra acestor obiective strategice, combustibilul rusesc din Lugansk, care alimentează mașinăria de război rusească. Vedem cum prima dronă a intrat într-un tank petrolier, într-un rezervor imens. Se vede și acest foc, în timp ce acest incendiu masiv, în timp ce se apropie cea de-a doua dronă ucraineană. Bineînțeles, nu o să mai lovească aceeași țintă, va lovi o altă țintă în ceea ce urmează. Și avem și, iată, confirmarea din satelit acestei lovituri cu ajutorul celor de la Data Firms. De asemenea, rușii nu stau nici ei, nu se lasă nici ei, ca represalii la loviturile de ieri ale ucrainenilor, care i-au durut foarte, foarte tare, asupra fabricilor de combustibil pentru rachetele Oreșnic și Iskander și asupra fabricii de rachete, care a avut un succes ucrainean. Rusia a lansat un atac masiv cu rachete și drone asupra Ucrainei peste noapte. O rachetă a lovit uzina americană Mondelez din Trostianets.
potrivit ministrului ucrainean de externe Andrei Șibiga. În regiunea Odessa, dronele au lovit instalații energetice, provocând incendii. Au fost raportate pagube în 5 districte din regiunea Kyiv și Nikolaev. Cel puțin 2 persoane au fost ucise, iar altele au fost rănite și vedem prăpădul pe care rușii l-au făcut și azi noapte, da? Ca să nu mai existe niciun dubiu că rușii atacă obiective civile, în timp ce ucrainenii atacă obiective militare ale industriei militare și energetice rusești, cu care rușii își desfășoară acest război de agresiune împotriva Ucrainei. Vedem și harta cu aceste lovituri ale rușilor de azi noapte și urmările acestor lovituri. Veste bună, forțele ucrainene au eliberat Ternove pe axa Huliai-Pole și se îndreaptă mai spre sud, spre Zaporojie. O veste foarte bună, o vedeți în această imagine, această hartă realizată de către cei de la Noel Reports. Zelenski spune că forțele ucrainene au eliberat 300 de kilometri pătrați în urma contraatacurilor din regiunea Zaporojie. Această declarație a fost dată de către președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, într-un interviu acordat publicației franceze L'Agence France Presse. Președintele a menționat că apărătorii ucraineni depășesc anumite provocări, dar armata rusă suferă eșecuri mult mai grave pe câmpul de luptă. Potrivit acestuia, inamicul nu este capabil să își atingă obiectivele strategice, în timp ce soldații ucraineni își recapătă treptat controlul asupra pământului lor natal. Aceste succese se datorează și deteriorării comunicațiilor rusești, în special aceasta se referă la închiderea terminalelor Starlink pe care rușii le foloseau în mod activ pentru a controla și opera drone. SpaceX a restricționat utilizarea internetului prin satelit Starlink în Ucraina pentru utilizatorii neautorizați. În prezent, pentru funcționarea completă, proprietarul trebuie să adauge terminalul pe lista albă și să îl înregistreze oficial. În același timp, Rusia interzice oficial utilizarea și înregistrarea acestui echipament pe teritoriul său. Da. Primul centru al forțelor de acțiune ale SUA a vânat arme rusești în timpul bombardamentului asupra orașului Zaporojie. O veste foarte interesantă. Forțele sistemelor fără pilot au distrus un lansator de rachete rusesc Smerch, rar în direcția Zaporojie. Acest lucru a fost raportat de către comandamentul forțelor sistemelor fără pilot, Robert Brody, cu indicativul, așa cum știm, maghiar, pe canalul său de Telegram. Instalația rusească a fost distrusă chiar în momentul bombardamentului asupra orașului Zaporojie. Drona de atac a înregistrat lansarea de obuze de rachete, ceea ce a făcut posibilă calcularea instantanee a poziției inamicului. V-am prezentat acel material în acel videoclip, materialul de ieri. Apare și pe Telegram, de eu nu folosesc Telegram. Drona a atacat ghidajele de lansare, sistemul a luat foc, chiar muniția mașinii a început să se detoneze. Da? O să vă las și link-ul în comentarii de la materialul de ieri. Atacul a fost efectuat pe 21 februarie 2026. Rușii folosesc în mod activ aceste sisteme pentru a bombarda populația civilă din Zaporojie și din regiune, așadar folosesc aceste sisteme pentru teroare, pentru crime de război în Ucraina. Trecem la ziua 1460 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 890 de militari, 9 tancuri, 6 vehicule blindate de luptă, 41 de piese de artilerie, un lansator de rachete, ucrainenii reușind să doboare, atenție, 1700 de drone rusești de diferite generații. Aveți în această imagine lista cu pierderile rusești. Trecem la hărțile celor de la Deep State pentru a vedea dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore. De fapt 48, că ultima oară pe 19, avem acum pe 20 și pe 21, da? Și vedem că în partea de sud, în Herson, n-au existat modificări ale fronturilor în această
perioadă, dar o să vedem că în regiunea Zaporojie, așa cum se pot vedea, la nord și la sud de Huliai-Pole, frontul este destul de favorabil ucrainenilor. Din 19 până în data de 21, vedeți la Ternove și la sud de Ternove, hai să mărim să o facem undeva la 2 km pătrați, ca și scară, vedem că ucrainenii au reușit avansuri semnificative în aceste două zone. Dacă mergem mai la nord către Pokrovsk, din păcate în sudul Mârnogradului, la nord-vest de Pokrovsk, observăm că rușii de asemenea au făcut și ei un avans de aproximativ 1,5 km pătrați. În Ceasov, iar așa cum se poate observa, frontul este stabil, n-au existat modificări și nici în Dobropilea, da? Mai la sud de Siversk observăm un nou avans rusesc foarte, foarte mic, de aproximativ jumătate de kilometri pătrați, o jumătate de kilometru pătrat, la Sviatopokrovske, adică o localitate foarte, foarte mică. Se observă, rușii au reușit să ocupe această localitate mică, acest sătuc. Mai departe, înspre zona de nord, observăm că n-au existat modificări ale fronturilor nici în Harkiv și nici în regiunea Sumkursk, așa cum se poate observa din această animație. Da? Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 21 februarie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Forțele ucrainene continuă să mențină liniile defensive și să respingă avansurile rusești în sudul Ucrainei. Și vedem harta, această hartă, care este foarte, foarte sugestivă. Vedem foarte bine spațiul ocupat, această zonă ocupată, nu ocupată, mai bine spus, eliberată de către ucraineni. Așa cum știm, ucrainenii au reușit să elibereze 300 de kilometri pătrați din acest teritoriu din sudul Ucrainei, da? Și acest lucru se datorează și SpaceX-ului și observăm și bloggerii ruși care menționează aceste lucruri, aceste avansuri ucrainene care au reușit o contraofensivă minunată în această zonă. Novopavlivka, vedem de asemenea, în direcția Novopavlivka, ucrainenii au reușit să elibereze teritorii semnificative. Kremlinul își intensifică eforturile de a restricționa utilizarea internetului și de a stabili condiții informaționale pentru a bloca Telegram în Rusia, un lucru foarte controversat, care s-ar putea să-l coste pe Putin. Forțele ucrainene și-au continuat campania de atacuri cu rază lungă de acțiune împotriva activelor industriale, energetice și de apărare rusești în noaptea de 20 spre 21 februarie, inclusiv cu rachete de croazieră FP-5 Flamingo produse în Ucraina. Forțele ucrainene și-au continuat campania de atacuri cu rază medie și lungă împotriva activelor militare rusești din Ucraina ocupată în noaptea de 20 spre 21 februarie. Știri pe care vi le-am dat ieri. Rusia a folosit infrastructura belarusă pentru a sprijini operațiunile rusești cu drone împotriva Ucrainei și incursiunile în spațiul aerian al NATO. Belarusul se joacă cu focul și s-ar putea să îi ardă foarte, foarte rău acest sistem dictatorial al lui Lukashenko, cel mai vechi din Europa și cred că din lume, are peste 30 de ani. Forțele ucrainene au avansat recent lângă Kupiansk, Novopavlivka și Oleksandrivka. Deci rușii, cu acele avansuri minore de 1,52 km pătrați în ultimele 48 de ore, stau pe loc, bat pasul pe loc, în timp ce ucrainenii reușesc să elibereze teritorii în sud. Vă prezint la final hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 21 februarie cu axa nordică, regiunea Sumă, Harkiv, Kupiansk, orașul Kupiansk, Borova, Donetsk, regiunea Donetsk, centura de fortărețe din Donbass, ucraineană,
Slaviansk, Dobropilea și axa sudică, estul regiunii Zaporojie, Zaporojie și Herson. Și cu acest detaliu final vreau să închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!